Bună seara, bună seara! Haideți cu camerele, zice și Iondi, zic și eu. Sunt eu aici, numai eu și entitățile. Oamenii au ajuns acasă și fiecare este cu gătitul, cu familia, deci nu prea vor cu cameră, nu-i nimic. Vă mulțumesc că sunteți aici alături de mine. Cine nu mă cunoaște, sunt Ile Condi și sunt din Ungaria. Smut cu Ildico o să fie hostul meu acum și o să traducă pentru voi. Eu sunt din Ungaria, sunt facilitatoare Access Consciousness și sunt și facilitatoare Vorbește cu entitățile. Și nu știu, am mai făcut așa Zoom și am uitat să chem și pe cei din România. Am eu un punct de vedere interesant că acest curs Vorbește cu entitățile, asta este un curs de 2 zile jumate. Eu zic că acest titlu nu redă în totalitate ce este de fapt acest curs. Nu știu dacă a fost cineva dintre voi la mine la curs sau n-ați fost sau ați fost la altcineva. Eu cred că este mult mai mult în cursul ăsta decât să învățăm, să comunicăm cu entitățile și să luăm legătura. Da, Camelia va fi înregistrat, da, va fi. Și dacă aveți orice întrebare în timp ce vorbim, puteți să scrieți în chat, să spuneți, să aștept întrebările și din cei participanții din România. Deci, transmit și pentru voi ca să puneți mânuțele sus, să mă opriți și să puneți întrebări, că o să traduc lui Iondi, da? Deci, așa, cu curaj. Da? Cu curaj. Deci am ținut un curs de fundație, asta a terminat a 4-a zi. Am fost și eu, a fost fain, fenomenal, încă sunt în spiritul aia. Deci, ce definim noi prin entități? Ce sunt entitățile după punctul de vedere al lui Access Consciousness? Toate acele ființe, toate acele energii care se pot defini printr-o formă, să zicem, și noi nu le vedem cu ochii, nu le putem vedea cu ochii, fiindcă asta este un... Deci s-ar putea să definim în multe lucruri, putem să le numim, să avem o identitate. Cum sunt acele energii, când zicem entități, ce ne apare în minte? Ce sunt? Spirituși, fantome, în lumea asta așa sunt numiți, că sunt fantome, dar să știți că sunt de multe tipuri și entitățile cuprind de multe energii. Sunt și ființe energetice cu care se ocupă și multe modalități spirituale și modalitățile spirituale le place să vorbească cu ele. Sunt și spiritele de lumină, ființele de lumină. Și ce înseamnă din viziunea lui Access ființe de lumină? Deci am fost la Shannon, Shannon O'Hara, cea care a creat acest curs, Vorbește cu entitățile, și eu am alt punct de vedere cumva despre ființe de lumină și cred că ar trebui să las și eu mai jos barierele mele ca să pot să primesc tot ce nu este punctul meu de vedere. Și sunt foarte multe chestii aici. Sunt și ființele energetice pe care noi zicem că sunt pe părțile negative și sunt puteri negative, așa zicem noi, cum ar fi energiile demonice și tot deci care lucrează ca să distrugă această realitate, să distrugă conștiința. Și pot fi și acele mici ființe care aparțin a pământului și sunt să slujească pământul,
cum ar fi, noi zicem elementalele și sunt de multe tipuri și în multe culturi, în multe țări, le zic că sunt zâne, spiriduși, elfi și toți cei din ei slujesc, de fapt, entitățile Pământului și noi trăim pe această planetă și ne ajută. Deci, funcționarea lor cele mai optime este să ajută și pe Pământul, să fie contribuție Pământului. Mie îmi place foarte mult să lucrez cu spiritele Pământului. Sunt foarte haioase, nu poți lucra prea sever cu ei, fiindcă ei mereu se joacă cu voi. Deci, mie îmi place foarte mult să râd, jocul, veselia și îmi place foarte mult să lucrez cu ele, fiindcă pe ei poți să-l iei la tine cu joacă. Poate ați auzit și din culturile indiene, spiritele copacilor, a pădurilor sau spiritul unei ape. Sau deci, de exemplu, sunt și alte denumiri ca entitatea familiei tale. Sau și acest grup care s-a creat acum aici cu noi. Noi nu percepem așa de bine, dar cred că pe la sfârșitul Zoom-ului o să percepeți și voi mai clar că și grupul ăsta acum are o entitate. Da? Deci foarte interesant e ceea ce noi numim entități și poate să aibă și mașina ta entitate și casa ta entitate și acum poate să aibă și portofelul tău entități și banii pot avea entități. Și ce-ar fi să începem să invităm acum entitățile banilor aici și să invităm la contul nostru de bancă, să-l invităm în portofelul nostru și la tot ce are legătură cu banii, haideți să chemăm acea entitate, să chemăm cu noi. Și eu zic așa, în Exodus se zice că banii se duc unde este bucurie și banii vin numai atunci, este dispus să vină atunci și business-ul tău de fapt are entitate, să știți, și atunci este disponibil să vină când este bucurie, când este ușurință, când râdem. Și să uitați un pic acum pe viața voastră. Cum este viața voastră? Într-adevăr, este ușoară, este plin de veselie, de jucărie. Ce ziceți? Dacă tu ai fi banii, dacă ai fi invitat în viața ta, ai veni? Dacă tu ai fi banii, ți-ar plăcea acel joc care este la tine? Te-ai duce? Deci, dacă nu vă place acea energie care este acum, oare care e acea singură moleculă care dacă schimbi în viața ta, banii ar fi așa de bucuros să se ducă cu tine că n-ar mai vrea să plece de acolo? Și cum ar fi să-l primești entitatea banilor ca partenerul tău de viață, ca un iubit? Da, văd că aici aveți întrebări, zic lui imediat lui Iondi. Tocmai întreabă cineva, da, după aia traduc, da, și pe a ta, da. Deci zice cineva că ea are liniște în viața ei, îi place viața ei, nu este chiar așa veselie la ei, dar nu este chiar așa cum văd la mulți cei care sunt în Access, că sunt așa veseli, sunt plini de energie. Și crezi că aici ar putea fi o entitate care mă împiedică să intru în această stare?
uite, eu te rog să nu te faci rău dacă tu percepi că nu ești ca ceilalți. Deci ce e dacă tu ești bun așa cum ești și să nu te judeci? Da, mie îmi place de mine, dar da, deci ceea ce vezi tu la mulți oameni care sunt din Exas, ceea ce vezi la alții este al lor, este energia lor, este realitatea lor și degeaba vrei să copiezi, nu poți să mimezi, fiindcă tu ești diferit. Și ce e dacă, fiind tu însuți, este cea mai mare invitație la acele energii care pot să-ți fie contribuție ție și vieții tale. Da, păi mi-ai zis că banii se duc unde e bucurie, unde e veselie și sunt acele energii. Și eu nu așa trăiesc acum. Da, mulțumesc că ai adus asta la suprafață. Să știți că să avem bucurie, veselie, nu pentru toată lumea este la fel. Deci să fie o energie așa a ușurinței și dacă această ușurință vine din suflet, atunci da, este bucurie. Dacă tu ești mulțumit cu viața ta și ești echilibrat, atunci ești tu însuți. Când noi zicem că să facem party și să avem chef, atunci nu înseamnă că mergem la discotecă și bem acolo și ne distrăm. Nu. Deci, când invităm ușurință în viața noastră, atunci nu judecăm și nu dăm importanță lucrurilor care nu sunt de fapt așa importante. Și când nu ținem noi cu forța ca viața noastră să fie grea, ci vedem în tot ce este bun. Da, deci, da, viața mea este ușoară și sunt fericită. Da. Deci, în acest call nu o să facilitez, dar puteți să întreba, deci ne uităm dacă deci vă dau informații despre entități și cum putem comunica și să vedeți un pic ce se întâmplă cu entitățile și poate vreți să alegeți un curs și nu știți ce ar putea să vă dea acest curs. Atunci vin cu informații. Igen, van a chatben egy pár kérdés, jó, gyorsan elolvasom. Deci o să citesc lui Andi aici întrebările, da. Tehát valaki kérdezi, hogy ezek az elfek, a gnómok, ezek azok az entitások, amire értetted? Hát azok a föld szellemei, ugye? Da. Igen. Deci, aceste entități au același scop, și gnomii, și au un contract cu pământul. Deci, slujesc pământul și încearcă să fie contribuție acelor teritoriu, acelui pământ. Și asta în fiecare cultură este numit diferit. Dacă este adevărat sau nu. Deci ei nu sunt răi. Da? Deci nu sunt răi, sunt contribuție ei. Și în Exas zicem că cum este, am aici și deci accesarea conștiinței. Exas este de fapt să sprijine pe oamenii că știe că știu. Și cursul de entități este cu un pas mai sus și aici, de fapt, noi
punem pe fiecare în cunoașterea lui. Și de multe ori, prima întrebare, când pun eu, adevăr, ce știi tu despre asta? Ce e dacă ceea ce funcționează pentru mine nu funcționează pentru tine? Și poate tu ai o conștientizare, o altfel de conștientizare, ceea ce are Shannon sau am eu. Și dacă tu îți pui întrebarea, adevăr, ce știi tu despre asta, poate îți vine și ție o conștientizare. Dar acestea sunt spiritele pământului, și gnomii, și elfii, și devași, deci tot. Ei sunt energii, da? Deci încă o întrebare cu creditele, da, o să pun imediat. Igen, van itt még egy kérdés, kérdezik, hogy a hitelek, tehát a banki hiteleknek is van entitásuk, és ez lehet hozzájárulás, tehát kérhetünk hozzájárulást, vagy beszélhetünk ennek az entitásával, és odaírta, hogy megkérhetem arra, hogy most itt lenne az ideje, hogy elbúcsúzzunk. Tehát lehet, hogy azt hiszi, hogy ez egy rossz, hogyha van entitás a bankszámlájának, vagy nem tudom, mire írti, kérdezze meg. Oké, igen. Deci am citit și cealaltă întrebare din chat. Da, deci și creditele tale ar putea să aibă entități și contul tău bancar și da, deci poți să vorbești cu entitatea asta și să tragi energie prin creditele tale și poți să pui întrebarea, noi cum să fim în conectare cu banca, poate ai vreun legământ, jurământ și dacă tu ceri ca ce ar trebui ca să am mai mulți bani decât ai acum și să ceri entitatea să contribuie ție ca să vină banii mereu în flux, în continuu. Și da, poți să te joci și să rogi contribuția entităților și la creditele tale. Da? Dacă mai aveți întrebări, da? Nincs most más kérdés, lássuk, mondtam, hogy ha lesz, akkor szóljanak. Da, mai întreabă cineva în celălalt Zoom. Deci prima întrebare și aici lui Ondi este ce știi tu despre asta? Tot așa, cineva întreabă cum să comunice cu entitate care percepe în casa lor și fiecare are capacitatea să comunice cu entitățile. Entitățile rămân la noi deci nu în dimensiunea asta, n-aș zice chiar așa. Dacă ar fi în această dimensiune, ar avea corp și le-am vedea. Noi numai le percepem energetic și dacă ați pierdut cineva drag vouă și percepeți că poate ar fi acolo și vrei să intri în contact cu acea persoană, da, poți, da, și meșterul Yoda zicea, nu încearcă, ci fă, cum zic și eu, foarte mulți n-au încredere în ei și cred că nu pot să vorbesc cu ei și poate mintea mea îmi joacă feste, dar nu este așa, da? Nu este așa. Entitățile
niciodată nu comunică verbal. Deci nu așa comunică cum noi cunoaștem comunicația, ci primim informație de la ei. Și ei vin așa într-o secundă în mintea noastră și ne transmit multă informație și atunci eu le zic, mai încet, că nu percep nimic, nu înțeleg nimic. Și dacă vrea să comunice cu noi, atunci trebuie ca energia să fie un pic mai lentă, că noi nu percepem așa cum sunt ei. Deci ei sunt energii. Cineva mai zice că mama a murit nu de mult și s-a dus repede, nici n-am putut să iau rămas bun și totuși cum aș putea să comunic cu ea? Eu cred că tu știi unde este mama ta și ce face. Eu în aceste situații mereu pun întrebarea dacă acum este cazul să-ți faci griji și dacă te uiți din spațiul ființei tale infinite cu cunoștința ta, ce zici? Cine are mai multă grijă față de celălalt? Cine este mai rău? Al cui îi este mai rău? Și treaba lor este să se ducă. Dacă tu vrei să-l mai ții aici și vrei să-ți fie contribuție, să fiți contribuție, atunci permite-i. Și poate va veni momentul în care va pleca, cum sunt și copii când cresc și plec de acasă, mereu la mama. de timpul. Ce e dacă nu trebuie să-l trimiți? Ce e dacă chiar este contribuție ție, că este aici cu tine? Fiindcă poate mai aveți nevoie unul de celălalt și nu te face rău pentru asta, nu o face nici pe ea rău. Deci nu există să greșești și să fii rău, da? Deci în multe culturi spirituale aud și este o întrebare și în cursul de entități, că învățăm în alte modalități, că entitățile sunt răi, nu este bine să ne conectăm cu ei, că o să ne ia energia și... Dar ce e dacă nu este așa? Ce e dacă nu este adevărat? Și ce e dacă mulți zic că vin la curs, că vreau să alungă pe fantome și pe spirite, dar ce dacă nu toți vor asta și nu trebuie să le curățăm pe toate entitățile? Ce e dacă sunt și entități care îți sunt contribuție? Și ce e dacă noi dăm o alegere entităților, că poate să aleagă și altceva când le trimitem înapoi? Deci, entitatea și ființa noastră sunt energii. Numai că entitățile să rămâne aici și nu conștientizează că au murit și nu mai au corp și nu vrea să iasă din acea realitate. De aia este când stă și sute de ani aici. Și dacă ar fi dispus să elibereze asta, atunci, da, ar pleca. Dar trebuie să le ajutăm. Deci, nu toți conștientizează că sunt blocați aici. Și, da, acum zice la doamna aia, aceea cine a pus întrebarea, că poate să zică la entitatea, că entitatea poate să aleagă altceva, să elibereze identitatea care a avut înainte să moară și să plece în lumină. Deci poate să se renaște într-un alt corp, deci și entitățile au de ales.
Și timpul are semnificație numai în lumea asta a materialelor, dar în lumea energetică nu are. Timpul nu are limită, este infinit. Și de-aia nici ei nu conștientizează că sunt blocați și au rămas ei aici. Deci, până sunteți aici, haideți să nu începem să gândim cu creierul și să trecem dincolo de gândirea acestor realități. Și în lumea asta a energiilor nu putem să înțelegem cu logică tot ce se întâmplă și să-l facem rațional, fiindcă în raționalitate sunt lucruri cum ar fi fizica, chimia, biologia și alte deci cum este și fizica cuantică, care este o știință destul de nouă și a și dovedit că tot ce noi am învățat în legea lui Newton nu este adevărat în lumea asta cuantică. Și acolo sunt legi noi, alte legi. Este ceva diferit ce noi am învățat până acum. Și când noi am fost la școală, noi aveam alte gândiri și suntem rămași în urmă cu toată știința, ceea ce știe lumea acum despre energii. Și dacă ne uităm în lumea energiilor, putem zice că suntem destul de old, învechite. Deci dacă noi vrem să stăm și să menținem ce a fost în fizica lui Newton, poate nici am vorbit aici acum de entități. Deci în cursurile cu entitățile se întâmplă nu numai că o să învățăm cum să luăm legătura cu ei, cum să comunicăm cu ei, dar o să învățăm cum să și ne jucăm cu ei, cum să primim de la ei, cum să creăm împreună cu ei. Și această creație poate să fie destul de funny, destul de voioasă, dacă tu ești dispus să inviți aceste energii în viața ta și nu le consideri că sunt fantome, îmi vor răul și deci este altceva. Deci dacă alegeți cumva să veniți în curs, aveți grijă că o să aveți creierul așa mai liniștit, că nu trebuie să rezolvați voi totul singuri, puteți să chemați ajutor. Da, mai sunt aici niște întrebări. Da, mai pune cineva aici întrebări. Eu de ani simt de ceva ani buni, percep o energie în mine și acum percep că odată așa mai cald și odată așa mai rece și mi-a venit o conștientizare că ei sunt persoane, nu știu cum să formulez, le percep dimineața și ziceam că haideți, plecați acum și veniți seara, o să vorbim atunci. Și cum am conectat acum cu tine, imediat au venit și percep că sunt aici lângă mine. Nu știu cine ce știe sau despre toate astea, dar nu știu dacă este energie sau suflet rămas, nu știu cum să definesc, ce să zic. Da, deci, cum am zis, deci nu o să zic că da, este adevărat ceea ce zici sau nu este adevărat. Da, deci ce știi tu, ce știi tu? Vreau să zic ceva. Vroiam ceva tare să zic și am uitat.
Deci am zis că dimineața deja le percepeam și le-am rugat să vină încoace mai târziu. Da, acum știu, mulțumesc, da. Cei care au capacități în legătură cu orice, nu numai cu entitățile, noi nu putem nega capacitățile noastre. Nu putem face că nu există, nu este. Deci dacă noi nu suntem dispuși să intrăm în această putere și să folosim și să conduci cu această capacitate și să recunoști, da, am o capacitate, am un alt fel de capacitate și da, o să fac. Și dacă nu știu cum să fac, da, mă duc la un curs și văd cum trebuie să folosesc. Și eu mulți ani negam această capacitate și nu vroiam să știu că există și am. Și văd la mulți oameni că de multe ori îmi zicea cineva că aude voci, mai ales când este singur și este foarte înfierător și câteodată cad și obiecte și simte că parcă și este atins și nu știa ce să facă, că se temea. Și ce poți să faci? Deci entitățile nu vor să te sperie, nu vor să-ți facă rău. Ei sunt ca niște copii de 2 ani. Dacă percepe în cineva potențialul, capacitatea, că poți să comunice cu ei, fac tot posibilul. Uite, sunt aici, am o informație pentru tine, am o informație pentru tine. Și fac până tu nu ești dispus să le asculți. Că ce informație vor să-ți dea? Fiindcă de multe ori ei vor să comunice cu tine, să te ajute. Mie îmi plac entitățile, m-am îndrăgostit, să zic așa, de entități, să comunic cu ele. Încă n-am făcut niciun curs, dar am început să fiu foarte conștientă că am capacitate cu asta. Și deci poate vrea să-mi dea informație? Întreabă ce vreți de la mine. Ce vreți de la mine? Și o să-ți ajungă răspunsul. Despre fiicele de viitor pot fi tot entități. Întreb imediat, da? Da, deci este o întrebare în legătură cu demonii. Deci despre demoni trebuie să știți că demonii nu sunt cele ce vedeți voi în filmele de groază. Deci, eu n-am perceput așa ceva și nici Shannon nu zice că demonii ar fi. Deci, energiile demonice sunt acele energii care slujesc anticonștiința, ca să facă, ca să distrugă conștiința. Și noi facem de multe ori și folosim energiile demonice când intrăm în judecăți, când intrăm în furie, în frică. Și toate aceste energii le chemăm energii demonice, fiindcă toate aceste energii nu sunt pentru conștiință. Și de unde să știm dacă este aici sau nu această energie? Puneți întrebarea. Dacă asta este o energie demonică și când tu te simți așa că nu știi ce se întâmplă și de ce te comporți așa, pune întrebarea. Ce este aici? Și poți să întrebi dacă este o entitate. Să știți că a fost un obicei mai de mult, am avut și un
Zoom. Deci o să am un Zoom despre moarte și viață, tot așa, cu entitățile. Sunt mulți care au pierdut o persoană dragă și nu știe ce să facă cu această situație. Eu am avut 8 ani când a murit tatăl meu și eu am văzut cum a murit. Și timp de 30 de ani și eu am fost că când aveam 8 ani am văzut cum a murit și s-a înnecat la strand și eu am anunțat pe toată lumea și să știți că timp de 30 de ani căutam răspunsul de ce s-a întâmplat asta, de ce s-a întâmplat cu mine, cu viața mea și de ce a trebuit, fiind un copil mic, să trăiesc această traumă și acest lucru. Și știți mulți despre mine că eu mă ocupam și cu spiritualitate înainte de Access și sunt și lider de conducător cercului femeiesc. Și atunci, de mult, în culturile mai vechi, erau femeile care ajutau să se nască cineva și aduceau pe copii pe lume și sărbătoreau cum copiii s-au născut. Și ajutau nu numai pe mama, cine a născut copii, dar ajutau și pe copii cu o muncă energetică și au sărbătorit că au venit copii în lumea materialelor, au fost și cei care se duceau și erau pe moarte, tot așa îl pregăteau pe această persoană să se ducă din corp și să intră. Nu știu cum mi-a venit acum această să vă zic, dar totuși este o temă foarte importantă și mulți au această problemă că pierde pe cineva drag. Și eu puneam mereu această întrebare. De ce m-am născut? De ce rost mai are viața mea? Și nu se aude bine? Zice cineva că nu Este ok, este ok. Gata. Da, deci sunt cursurile de 2 zile jumate și au apărut și alte teme care au legătură cu entitățile și sunt niște cursuri de specialitate, așa mai mici, despre entități, fiindcă n-am mai încăput tot în această 2 zile și așa a fost și imediat pun întrebările, că mai are aici răspundă. Cineva întreabă, la curs va fi și teorie și practică? Da, deci o să învățăm cum să creăm cu entitățile, cum să le curățăm, cum să comunicăm. Ceea ce îmi place mie în cursul de 2 zile jumate este, deci până tu nu ești dispus să te uiți la acele părți ale tale pe care tu le asculți, aceste părți poate să fie așa, wow, deci am eu această capacitate, aoleu, eu pot să fac așa ceva, asta sunt eu și până acum am negat și nu am fost conștient. Deci până nu recunoști aceste părți ale tale, aveți mare potențial și aveți mare putere. Și până nu ești dispus să recunoști și să le integrezi în tine, da, văd imediat o să pun întrebările, da? Pun imediat. Da, deci mai pun și acolo. Da, așteptăm. Mulțumim, acum. Așteptăm, stai liniștită.
Deci, dacă este cineva bolnav, foarte bolnav, să știți că bolile pot să fie multe chestii. Trebuie pus întrebările. Dacă este creat de o entitate sau tu ai creat cumva. Este când boala îți dă o atenționare, că eu nu așa am gândit această viață, ce ar fi să trăiești un pic altfel. Este și un proces de corp în Access, curățarea organelor de energiile demonice și poate să cauzeze boli și aceste energii, dar bolile sunt mult mai un lucru mult mai mult, deci poate să fie ceva mult mai mult despre boli. Deci în lumea noastră și în corpul nostru, de exemplu, sunt boli despre care medicii habar n-au de ce ai această boală și faci o groază de analize și ar trebui să fii sănătoasă și tot îți este rău. Și da, asta ar putea să fie o boală care este infectat cu energii demonice și asta nu înseamnă că sunt diavole acolo în tine. Deci nu. Deci acele energii care sunt să distrugă conștiința, da? Și lumea materialului are entități, cum am zis, mașina ta, casa ta, pământul tău. Da, este și curs pentru cum să curăți casa ta și proprietatea ta de entități. Deci sunt multe cauze când, de exemplu, nu vă simțiți bine în casa voastră, aveți o casă, se întâmplă tot fel de nenorociri acolo, se strică tot, nu poți să vinzi, să cumperi, dar nu poți să cumperi și energia stă acolo ani. Și să știți că putem face mai mult de 9 tipuri de curățări la un Zoom în legătură cu casa, cu proprietăți. Și da, putem să curățăm și împrejurimile. Deci o să citesc întrebările, da, aici. Acum a venit momentul nostru. Tehát eljöttem mi időnk, elolvasom, mert itt közben írogattak azért. Nyugi. Tehát van egy olyan kérdés, hogy írta valaki, hogy mi a helyzet azokkal az entitásokkal, akiket éjjel álmomban megtámadtak, miért jönnek, mit akarnak? Igen, és fordítsam le hamar, igen. Deci cineva întrebea că în vis vin entitățile și nu știe ce vor de la ea. Da, deci până tu negi capacitatea ta și nu vrei să le vezi, până atunci vin și nu te las. Deci până tu ai acel punct de vedere că ei sunt răi și vor să te atace ca niște pitbulli, să știi că punctul tău de vedere îți creează realitatea. Ce e dacă ei de fapt nu vor să te atace, numai vor să-ți dea o informație sau să pună o întrebare ție
sau să ceară ceva de la tine. Și ce e dacă sunt deja așa supărați că tu nu ești dispus să primești de la ei? Vor să-ți dea cu lopata și tu nu vrei să primești. Oké, akkor most elolvasom még van itt valami. Tehát a félelmekről, hogyha mindig fél a jövőtől, azt is az entitások csinálhatják. Deci dacă ți-e frică de viitor. Igen, és még valaki kérdezte ezt is, hogy az egyedül, hogy mindig egyedül van. És hát ez hogy is mondjam, ez a magányosság, azt is az entitások okozzák. Ok. Da, deci am pus întrebarea despre fricile de viitor, dacă pot fi... Tehát, hogy fél a jövőtől, tehát, hogy da, întreb și aici, ce știi tu despre asta, adevăr? Sunt create, într-adevăr, de entități și asta cred că are în legătură cu nașterea și moartea, cu viața. Când tu nu poți să fii în siguranță în viață, nu te simți în siguranță în viață, cu asta are legătura. Și dacă vrei, poți să te înmutilezi și să-mi spui, da? Întrebarea nu era pentru mine personal, cineva m-a întrebat lucrul ăsta, este aici în grup, dar nu știe să scrie și nu știe pe unde să intre. Și de regulă ce știu eu despre persoană este că este frică și într-adevăr cu moartea și cu nașterea este problema aici, da. Și pog la problemă. Pentru că ei este frică și de viitor, da, dar este frică și de trecut că îl va repeta în viitor. Adică tot bucla aceea de la naștere până la moarte, da. Am să explic puțin despre ce... Da, mulțumesc mult! Da, acum zice de singurătate, cine a întrebat. Da, și aici poate să fie vorba de câte ori audem că zice cineva, te voi iubi până în veșnicie, până o să mori, dar ființa infinită nu moare. Și ce e dacă ai făcut vreun legământ, jurământ și încă tu ești cu acea entitate, încă aveți relație și de fapt asta nu este alegerea ta, ai făcut un contract, un jurământ, poate să fie vorba și despre asta. Deci puneți întrebarea, dacă da, trebuie să pui întrebarea, adevăr, sunt într-adevăr singură din cauza punctelor mele de vedere sau am vreun contract, am vreun jurământ cu cineva în trecut care este încă cu mine. Da, perfect adevărat. És csak annyit még, hogy mondtam a hölgynek, hogy tehát amiket mondtál, és azt mondja, hogy igen, valójában tényleg az van, hogy nagyon fél a múlttól is, a jövőtől is, tehát hogy igen, a halállal és a születéssel kapcsolatos félelmekre vezette. Most így leesett neki, hogy fú, tényleg ettől fél, tehát hogy... Da, i-am transmis lui Andy ceea ce ai zis și despre singurătate și despre frica de viitor și de trecut. Deci dacă vrem să ne uităm și vrem facilitare, putem face, o să am chiar săptămâna viitoare, pe data de 9 februarie, Zoom-ul asta cu nașterea și moartea. Deci, dacă vrei, da, poți să vii.
și aici pot să intrăm că e mult. Deci Aici chiar... adică aude, ne aude. Ne auzi, da? Persoana care trebuie. Da. Igen, tehát mondta, hogy jól van. Én majd tájékoztatom erről akkor. Da, sunt foarte mulți întrebări și în chat-ul maghiar. Deci, cineva zice, creația împreună cu entitățile, eu am un punct de vedere interesant că, de exemplu, eu percep că creez banii pentru ceilalți în jurul meu și nu pentru mine. Dar eu aș vrea să creez pentru mine și eu nu intru în această creație. Ce ar trebui să schimb, ce nu văd eu aici? Da. O să fie un Zoom din 1 martie, crearea împreună cu entități, cu un grup, și noi o să invităm aceste entități care sunt contribuție nouă și chiar o să fie cu noi atunci prioritatea cum să creăm. Da, este și un Zoom, cum să creăm cu entitățile, dar asta chiar vreau să fac în un exercițiu, să vă conduc pe acest drum. Da, mai scrie cineva că și ea se teme de moarte foarte mult. Da, să știți că oamenii se tem de moarte, fiindcă le este zis că moartea este ceva considerat rău și că oamenii deci mai de mult viața era și nașterea și moartea era un lucru natural. Dar acum de multe ori oamenii mor într-un spital, între străini și de aceea mulți nici nu știe că au murit. Fiindcă am exclus așa de mult moartea, cum e? Nici nu vrem să avem cunoaștere și avem foarte puține informații despre moarte. Deci despre ce nu știm, nu vedem, ne e frică. Și din moarte încă n-a venit nimeni, pot cine s-a renăscut și cât suntem noi aici. Dar nici asta, da, poate cine, știți când mori și intru în comă și revii, și sunt și filme despre asta, că cei care au fost și au venit înapoi din moartea clinică povestesc ce au văzut, ce au priceput. Și chestia e că nimeni nu zice de chestii negative și au zis că nici n-au avut chef să vină, că a fost prea fain acolo. Deci să știți că frica de moarte este creat ceva aici de gândul oamenilor, din minte, dar de fapt nu are legătură moartea și nu este așa cum știți voi ce v-a zis. Dar cineva de mâna sus, ai vreo întrebare? Cum se numește procesul de corp la care te referi pentru curățare? Da, este un proces de corp care se învață așa și în 3 ore. Fiecare denumește cum denumește, dar curățarea organelor de energiile anticonștiinței sau energiile demonice, cine cum numește. Eu chiar nu de mult am fost eu personal, am făcut acest curs, mini-curs. Mai este o întrebare. Timp de 2 ani îmi trimiteau semne morze și aveam mereu dureri de cap și deja m-am obișnuit și nu am crezut că o fi. Am început să curăț
și mi s-a început să te facă rău, aveam greață și la un Zoom am auzit că nu toate entitățile vor să plece. Da, așa e, nu toți vor să plece, așa este. Deci să știți că noi chiar, deci se poate să învață oricine, dar asta poate să fie și un proces mai lung când nu vor să plece și trebuie lucrat mai mult cu ei. Și de asta este important să luăm legătura cu ei și avem și o hartă a comunicării cu entitățile, că sunt de multe feluri. Și da, trebuie să ne uităm ce vrea, dacă nu vrea să plece, de ce nu vrea să plece. Deci poate să fie multe în spatele acestuia când o entitate nu vrea să plece. Și atunci eu le zic, uite, tu ai corp, tu ești mai puternic și cum e că nu vrea să plece? Tu ești stăpânul, el este energie, tu ești mai puternic fiindcă tu ai corp. Și dacă ești tu dispus și hotărât, eu sunt șeful și eu zic cine rămâne și cine nu rămâne în casa mea. Da? Hai că am mai văzut o întrebare și o să încerc să pun. O să trimit înregistrarea, da? Csak egy olyan kérdés van, hogy tisztítsa az entitásokat, de mindig jönnek vissza. Vagy nem akar elmenni, tényleg volt itt egy olyan kérdés, hasonló, mint amit most megválaszoltál. Tehát kéri, hogy elmenjen, de jön vissza. Deci am pus întrebarea că cer să plece entitățile și ele revin. Da. Poate tu ai și alte treburi ca entitățile și aici chiar ai nevoie de acea hartă a comunicării cu entitățile, ceea ce învățăm la cursul de 2 zile și jumate, fiindcă aici, da, trebuie să ne uităm cu amănunțit că de ce nu vrei să pleci, de ce nu vrei să pleci odată pentru întotdeauna, poate vrei să supraviețuiești moartea, deci, da. Deci o să primiți înregistrarea, o să fie pus și pe grupul Access Consciousness România, da? Și dacă vreți, puteți să scrieți în chat adresa voastră de mail, da? Și atunci eu vă trimit la fiecare pe mail, da? Acum, ennyit láttam itten most, deci o să citească mai are o întrebare în chatul maghiar, o să pună. Cineva zice că și eu ad voce în urechea mea și degeaba trimit înapoi. Ha, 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 tu ești o vindecătoare empata, deci dacă ai fost la un curs de fundație, atunci să știți că putem să scoatem de la alții durerea, gândurile nebunești. Dar ce dacă nu așa trebuie să vindeci? Și ce dacă și de a vindeca pe cineva este o capacitate pe care dacă nu recunoști și nu intri 100% în capacitatea asta de a ta și nu ești dispus să-l conduci tu, asta tot va funcționa. Chiar dacă vrei, chiar dacă nu vrei. Și să știți că și eu am această capacitate. Deci, și se poate lucra cu ea, adică să nu ne îngreuneze viața, ci să ducem cu ușurință.
Deci până când tu nu ești dispus să intri în această capacitate, atunci, da, ei poate o să aibă mai mult efect asupra ta decât poți fi tu. Dar dacă tu chiar recunoști, atunci tu poți să zici că nu, aleg altceva și... Cineva povestea de un film pe Netflix, este să supraviețuiești moartea, căci că zice multe lucruri faine acolo. Nu știu, eu nu cunosc, nici Andy nu-l cunoaște, dar da. Dragii mei, vă mulțumesc că ați fost alături de mine. Sper că v-am ajutat și v-am dat mai multă conștientizare în legătură cu entitățile și dacă vă cheamă careva din aceste cursuri, acum chiar mă uit repede când o să am. Deci, Zoom-ul cu nașterea și moartea va fi marți viitoare de la ora 18, ora României. Și săptămâna viitoare, în weekend, o să am și online cursul de 2 zile jumate. Și pe data de... O să mai am un Zoom, curățarea caselor și împrejurimilor. Cred că pe 16, 19. Dar Ondi o să vrea să vină și la vară. A fost acum nu de mult aici, cu cursul de entități de 2 zile jumate și vrea să vină spre vară, live, dacă sunteți interesați. Și dacă aveți orice fel de informație, puteți primi de la mine, că eu sunt și hostul și traducătoarea lui Ondi. Te rog, poți să pui întrebarea dacă entitățile împiedică sau au de-a face cu asta, cu gravizia? Cu ce? Cu gravizia, cu a rămâne gravidă. Cineva vrea să rămână gravidă, a încercat toate modalitățile. Csak egy fél, vagyis csak annyit kérdezne még valaki egy utolsó perces humanoidként, hogy nem tud teherbe esni. Ez is lehet entitás dolog? Da, deci, da, se poate să fie și cauzat de entități, că nu poate să rămână gravidă. Deci să știți că foarte multe poate să fie în uter foarte multe suflete, să zic așa, entităților și pot să vindeci și familia ta. Deci asta, este o temă foarte așa mai da. Multe, poate să prinde multe, dar da, deci să pun întrebare, adevăr, este vorba de entități aici. Deci, mie, la primul curs de entități, mi-a căzut că știu foarte multe despre entități, fiindcă ea chiar are capacitate și chiar percepe foarte bine entitățile. Și da, puneți întrebarea dacă chiar este. Mulțumesc mult. Da. Cu drag. Hát köszönjük szépen mindenki itten, nagyon hálásak neked, úgyhogy mi más teremthetünk együtt még itt az entitásokkal, úgyhogy mulțumește și ea că ați fost alături de noi, de ea și vă dorește o seară minunată. Și mulțumesc și eu
vouă. Și eu vă mulțumesc și îți mulțumesc mult. Cineva mai întreabă dacă... Da, deci cursul de entități de 2 zile jumate nu este inclus să prelungești licența ta de facilitator. Deci asta este un curs de specialitate ca să ai mai multe instrumente în mâna ta cu care să lucrezi. Dar am încă o informație, da, să vă zic, așa, mereu mă anuiți de ultimă oră. Da, deci o să, la vară, da, pregătim un curs de entități în jurul castelului Dracula, deci un loc foarte misterios și chiar ne pregătim cu energii fantastice acolo să ne jucăm. Și oare ce capacități ascunse avem? Ce știau Dracula și ce știm noi, dar încă nu recunoaștem, nu l-am recunoscut. Deci cine vrea o excursie și vrea să petrecem timp și să învață cum să comunice cu entitățile, atunci vă așteptăm. Deci va fi ceva foarte excitant. Da. Acum chiar i-au rămas bun. Mulțumesc și eu că ați fost alături. Văd că ați scris aici adresele de mail, da? O să vă trimit atunci, că ăsta îmi rămâne pe chat și vă trimit înregistrarea și o să fie pus și pe Access Consciousness România. Cine n-a putut să fie live și nu este aici cu noi, totuși să primească informația. Și mulțumesc tuturor că ați fost aici și ce puteți crea cu entitățile. Întrebați, că este nemaipomenit să vă jucați cu entitățile. Deci mie îmi place foarte mult, mai ales și spiritele pământului, cum a zis Sondi. Deci este ceva magic și nu trebuie să vă fie frică de entități, că nu sunt răi. Ei vor ceva și tu trebuie să ghicești oare ce vor. Da. Vă mulțumesc! Seară frumoasă tuturor! La revedere! Pa, pa, mersi!